S-au născut după Revoluție într-o Românie fără granițe, au crescut odată cu internetul și au lumea la picioare. Au fost educați să nu mai accepte orice li se impune. Vor mult timp liber, în plăcerea înaintea câștigului și dau cu piciorul sfatului bătrânesc, conform căruia dacă vrei să reușești în viață, trebuie să muncești pe brânci. Sunt generația Y, frumoși, aroganți, creativi și îndrăzneți. Reușesc în viață tot mai des fără ajutorul celor mari, fiindcă pun pasiune în tot ceea ce fac. Un adolescent ne demonstrează că se poate trăi bine în România dacă ai încredere în tine și îți place la nebunie ceea ce faci. Abia a împlinit 19 ani. Pentru trecători, e un puști care ia o pauză între lecții, dar aparențele înșală. Acest copil este deja mic întreprinzător. De 3 ani își câștigă existența, iar la părinți mai merge doar în vizită, fiindcă tot de atunci locuiește și se întreține singur. Sunt liber. De exemplu, îmi zice cineva că îți dau 1.000.000 de euro să faci ceea ce nu-ți place, eu pot să refuz. Am libertate materială totală. A dat lovitura pe când avea 16 ani, pe internet, și nici măcar nu e expert în programare sau aplicații. Pur și simplu a avut flair. Am constatat că se vor întâmpla anumite treburi care încă nu s-au întâmplat. Eu știam că va apărea YouTube și că va fi monetizare. Pe când mai toți românii se uitau doar la filme încărcate pe rețeaua globală, el se gândea cum să scoată bani din ele. În 2011, filmele românești de pe YouTube nu aveau reclame. Levi a contactat rețeaua și a devenit unul din primii români plătiți prin contract pentru reclamele repartizate pe contul său. Și-a făcut videoblog. De ce ai început să faci videoblog? De distracție? Crezi că România se poate schimba? Se poate. Și s-a apucat să vorbească în eter despre probleme care îl măcinau. Pentru fiecare reclamă văzută de cineva care accesa pagina lui, câștiga câțiva bani. Așa a făcut primii bani de buzunar. Apoi a încercat marea cu degetul, să convingă mari creatori de conținut din România, care aveau milioane de accesări pe net, că el poate fi impresarul lor online și să le aducă bani. Cu tupeu a contactat trupa pe care o venera, B.U.G. Mafia. Pe când se întâmplau basmele, oamenii au creat legile, atunci au definit părțile. Vreau să mă ocup eu de canalul vostru de YouTube. Câți ani avea? 15 ani. Părea foarte, foarte copil, părea de, nu știu, 12 ani, părea mic și mă gândeam ce să fac eu cu tine. N-am. Sunt termeni legali foarte mulți, sunt toate plângerile se fac cu semnătură electronică. Un an întreg i-a bătut la cap. Un puș foarte insistent, prea insistent pentru vârsta lui. S-au întâlnit la Brazi, la un concert. I-am luat buletinul, i-am făcut poză și a primit password-ul de la canalul trupei B.U.G. Mafia de YouTube. Și de 3 ani, pe internet, puștul e mâna dreaptă a lui tataie de la B.U.G. Mafia. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semena tu, fugi, vin băieți buni. Vânează și ucide orice post care încalcă drepturile de autor ale trupei și administrează cu talent contul virtual B.U.G. Mafia. 1% din încasări e al lui. Profesional nu am nimic ce să-i reproșez. La fel, băiatul a convins mai multe trupe românești și din Ungaria că le poate fi de folos în promovare și în apărarea drepturilor de autor pe net. De la mama a plecat tot la 16 ani, promițând să nu o facă de rușine. Avea motive întemeiate să plece. Lucra mult și nu-i plăcea să fie întrerupt. Și mă puneau, de exemplu, să fac, nu știu, să duc gunoi, eu nu suportam asta. El e tânăr și un pic arogant. Face bani mulți. Nu-i cheltuie, în schimb, pe nimic, e foarte zgârcit. Nu știu, îi adună, cred că are destul de mulți bani. Despre aventura mutării singur acasă povestește mai în glumă, mai în serios pe videoblogul său. Mi-am luat casă, bicicletă, ce mi-am luat? Covor, hârtie igienică, săpun, apă minerală. Nu a avut cine să-mi dea bani. Tata are Dacie. Eu îi împrumutam pe ei. Cine să-mi dea bani de... Că să iau credite la 16 ani. Verificăm la sursă. De când te-am mai văzut, dacă nu stăm împreună? Mama e om simplu, fost electrician la uzină, azi cofetăreasă. Ce a oferit ea fiului? Dragoste? Ce a vrut să adaug la dragoste? Încrederea în viitor. Ea nu înțelege ce face el. Doar vocea lui, entuziasmul, mă liniștește. Mama, am făcut așa, am încheiat un contract. Își amintește că la 4 ani a vrut să meargă singur la grădiniță cu autobuzul. L-am lăsat, normal că n-a coborât unde trebuia. Am văzut în el că are curajul să încerce. A crescut odată cu internetul. Tataie, om în toată firea, se uită cu admirație la tânărul său prieten, ba chiar îl invidiază că s-a născut într-o lume fără granițe. Rapperul își amintește copilăria sa amară din mizeria comunistă. Frică,
făcut teme pe întuneric, stat în frig ierni. Vorba aia, dormeai toată familia într-un pat. Sunt mai dezvolți. Nu au limitările pe care ni le impunem noi, cei care am trăit în acea perioadă, limitări care ni s-au impus de către părinți, societate din acea perioadă, pentru că trebuia să taci și atât. Noua generație nu mai tace. Levi și-a pus în cap mai toți profesorii, protestând la ore, că informațiile predate sunt ori învechite, ori inutile. Pe mine nu mă interesa viața sexuală a albatrosului, de exemplu. Detalii care nu le voi folosi niciodată în viață. Limba română 7. Mă lăsa în spate să scriu pe laptop. Știa că mă ocup cu altceva și că nu o să trăiesc din ce mi oferă liceul și școala. Muzică 10. A intrat la microfon și a tras o strofă în ungurește de ne-a pus în curpă toți. Dă-mă cionetă, mă multă, mă întâlnă, domnule. Voglio che voglio capire, ma c'ho fatto mira, turco, tora, pomle. Buli, bomelo, boșuli, bamente, mișcio, cantem. Disegno, țoaghi de pele, luge, să mergi, ver. Stai așa, 2422 de like-uri și 88 de dislike-uri pe un instrumental al unei trupe care e destul de naționalistă ca mesaj. Ne întoarcem la carnetul de note. Matematica 8. Era foarte de treabă profesor de mate. Și vedea că nu sunteți pasionat. Înțelegea că suntem pasionați de altceva. Eu puneam întrebări despre viață. S-a vindecat din cancer. S-a întrebat cum s-a vindecat. Medicina a zis că o să moară. Profesorul de filozofie l-a îndrăgit pentru curajul său de a pune totul la îndoială. Deci un băgăresc, de fapt, la un moment dat chiar foarte simpatic. Era foarte proaspăt ca și mentalitate și ca și percepție. Acum profesorul recunoaște că elevul era de-a dreptul incomod. Că m-a întrebat pe mine, da, eu cât câștig și cât am pensie, așa mai departe. La care e normal, că n-am mai zis nimic, adică hai să discutăm altceva. Eram foarte curios de să pot să compar cu cât câștig eu. Nu l-ați întrebat cât câștigă? Nu. Oarecum mi-a fost și mie târșe, așa. Profesorul recunoaște că întreg sistemul de învățământ a rămas în urmă. Noua generație vrea să învețe, dar pune întrebări la care profesorii nu mai au răspuns, iar riscul este uriaș, dispreț față de educație. Se vehiculează termenul acesta de generație pierdută. E o prostie. Noi, ăștia bătrânii, am pierdut eventual controlul riguros asupra lor. Poate asta e pierdută, dar ei nu s-au pierdut nicăieri. Și ca o aroganță, copilul rebel, plămădit în era internetului, a refuzat să-și mai dea bacul. Puteam să le iau cu 10. Pentru că am vrut să arăt că se poate și fără, mult mai bine. Și eu mi-aș dori să fi dat bacul ca să nu fiu pus în situația să mă tot întrebe lui. Dar de ce? Că-i deștept. De ce să fac? Nu pot în locul lui. Deci, efectiv, m-a făcut directoarea, doamnă, vă prostește cum vrea el. Și zic, doamnă director, care ar fi mai important? Să dea bacul și să umble prin baruri, că lucrează și are bani. Sau să fie cinstit și să vrea să facă ceva, ce e visul lui. Mama n-are ce să-i reproșeze, mai ales că nu refuză niciodată, dacă e nevoie, să stea dădacă pentru frățiorul său de 1 an. Așa că, din sufrageria sa de adolescent, băiatul își urmează visul. Pe un pupitru încropit din 2 scaune, își așează laptopul, în care a scris toată noaptea pentru videoblog. Poți încerca să-ți pui măști, să fii altcineva, să fii pe placul unora, tot vor exista persoane care vor spune, nu, eu nu te plac. Însă poți rămâne și la varianta ta originală, unde poți să fii cel mai bun meseriaș, cel mai bun tată, cel mai bun prieten, unde te poți preocupa de oamenii care te plac în varianta ta. Visează că poveștile postate de el în rețea vor ajunge în sufletul oamenilor. Ori ne schimbăm și o să facem ceva împreună, o să ne ridicăm împreună, ori o să trăim în același sistem în care am trăit până acum și toată lumea se va plânge. Eu nu mă mai plâng. Militează pe net pentru hrană sănătoasă, pentru diminuarea consumului și a poluării. Nu și-a luat mașină, deși ar fi putut. Preferă trenul și bicicleta. Tatae, el însuși copil rebel al anilor 90, îl înțelege. E convins că noua generație, necontaminată de comunism, ne asigură un viitor cel puțin aventuros. O parte din ei sunt, în mod sigur, vor face lucruri extraordinare în România. Față de noi, sunt mult mai rapizi, mult mai flexibili, mult mai inteligenți, mult mai inventivi. Și noi nu ne folosim de asta. Noi încercăm să-i băgăm în șablonele noastre. La fel ca el sunt mii de tineri. Știu ce vor, chiar dacă noi nu-i înțelegem. Și din șaua bicicletei, Levi are îndrăzneala de a da sfaturi celor mari. Să aibă curaj să treacă de limite. Asta au părinții noștri, de fapt, niște limite care sunt niște bariere care trebuie dărâmate. Nu e teamă că își va frânge gâtul. Face ce-i place și nu simte că muncește. E fericit. Iar pentru el, viitorul în România sună mai bine decât oriunde în lume.